Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur să vă am alături. Azi voi face o lectură generală pentru luna lui noiembrie, așa că, dragilor, dacă aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în Zodia Gemeni, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragilor, nu uitați un aspect important și anume că voi vă decideți propriul viitor, așa că, dragilor, luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care, într-un fel sau altul, au o legătură cu Zodia Gemeni. Așa că, dragilor, haideți să scoatem câte o carte, așa cum v-am obișnuit, pentru fiecare săptămână a lunii lui noiembrie. Și avem a treia săptămână și încă o carte. Ia să vedem. Să vedem. Bun. Desigur, puteți, dacă nu rezonați cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii, care pentru voi pot reprezenta ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. În prima săptămână se pare că treceți printr-o mică criză financiară pentru unii dintre voi, care nu va dura. De ce? Pentru că în a doua săptămână cumva lucrurile se vor rezolva și va veni așa o perioadă în care eu aș spune că toată această criză financiară cumva își va găsi o rezolvare benefică pentru voi. În a treia săptămână avem liliacul. Mare grijă la inamicii declarați, da? La dușmanii declarați. De ce? Pentru că ei lucrează împotriva ta. Vor să te, nu știu, să te... Dați 2 secunde că... lucrează la ceva, nu știu... Cred că cineva invidios, cineva care nu prea îi convine situația ta sau succesul tău. Și tot încearcă să spună bețe în roate. În a patra săptămână din noiembrie avem delfinul cu, din nou, un câștig financiar. Și de obicei se pare că va veni din ceva la care tu ai lucrat în trecut. Ceva relaționat cu trecutul, o sumă de bănuți, un câștig care vine din trecut. Haideți să vedem cam care sunt energiile pentru dragii mei din Gemeni. Care sunt energiile pentru Zodia Gemeni? Să vedem cum se prezintă situația. Am aici o carte care tot vrea să iați. Gânduri. Te simți prins, te simți blocat. Se învâr niște gânduri așa prin capul tău, griji, temeri. Cer scuze. Dar se pare că cumva găsești forța să mergi înainte. Și e vorba despre un adevăr, dragilor. Pentru că un adevăr va ieși la lumină. Este foarte interesant că unii dintre voi se simt foarte singuri și au o stare foarte negativistă. Nu știu, sunt foarte nemulțumiți. Parcă nu mai văd nicio ieșire dintr-o situație. Dragilor, atât cei care, așa per total, această energie pe care eu o văd aici e una de îngândurare, de că nu există nicio cale de ieșire dintr-o anumită situație. Între ele există această energie a soarelui, care îți dă putere, care te împuternicește, da? Care îți dă, apare o deschidere, mai ales avem și chakra inimii aici, o deschidere către compasiune, către fericire și nu știu dacă unii dintre voi sunteți îngândurați din cauza unui adevăr care va ieși la lumină
alții posibil să aveți anumite dubii și anumite nemulțumiri vis-a-vis de acest adevăr. Sau dacă acest adevăr va ieși sau nu la iveală. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Să vedem pe parte profesională pentru dragii mei din Gemeni de-a lungul lunii lui noiembrie. Viața profesională pentru zodia Gemeni de-a lungul lunii lui noiembrie. Dragilor, pe parte profesională avem carul care ne vorbește despre o schimbare de loc sau, nu știu, există cineva care are ceva împotriva ta și lucrul ăsta l-am văzut cam în a 3-a săptămână din luna lui noiembrie. Mare grijă, de ce? Pentru că avem și un 7 de bâte, care pe partea profesională îmi vorbește de nu știu, ori poate că voi vreți să vă deschideți poate propria firmă și să nu încerce cineva să vă tot bage bețe în roate. Dacă nu vorbim de deschiderea unei firme, putem vorbi de, încă o carte te rog, putem vorbi și de faptul că poate vreți să avansați la locul de muncă, nu? Să obțineți și voi un salariu mai bun poate. Și aici să dați peste tot felul de blocaje. Dar blocaje nu pentru că voi nu v-ați face treaba, ci blocaje provenite de la persoane invidioase. Totuși trebuie să vă spun cu acest 2 de cupe că, indiferent că vorbim de deschiderea unei firme sau de o afacere proprie pe care o aveți voi sau de locul vostru de muncă, acest 2 de cupe îmi vorbește de reușită. Doiul de cupe este o carte foarte pozitivă, chiar și pe dragoste, dar și pe partea asta a muncii. De ce? Pentru că se pare că tocmai pentru simplu fapt că îți faci treaba foarte bine, ai valoarea ta acolo, la locul de muncă, vei reuși să treci de toate aceste situații care e posibil să te deranjeze pe plan profesional de-a lungul lunii lui noiembrie. Unii dintre voi aș zice că poate chiar ați vrea să faceți o călătorie pentru a găsi un job și cumva lucrul ăsta cu 7 de bâte aici aș zice că poate să fie pe termen lung, dar cumva n-ar trebui să te lași, să-ți iei toate măsurile de precauție, pentru că indiferent de ce situație vorbim la nivel profesional, lucrurile vor ieși foarte bine. Vor ieși bine, da, cu acest 2 de cupe. Îmi apare cu beneficiu. Haideți să vedem pe partea materială pentru dragii mei din... Asta vreau să iasă. Pe partea materială avem un 7 de cupe, dragilor. Nu e chiar un bun moment să investești în oferte de-astea foarte glamuroase, așa, foarte strălucitoare. Da, mare atenție la ce oferte vi se fac. Nu știu, poate să vină cineva și să zică, uite, bagă-te în afacerea mea, că ia uite ce bună e. Înainte de a vă băga, eu zic să obțineți informațiile necesare, să săpați un pic. Avem împărăteasa. Aceste oferte vin foarte promițătoare, dar avem un 5 de monede, dragilor. Un 5 de monede care vine cu o lipsă de bani. Da? Și își cere această carte, ea în sine își cere să analizezi ce depinde de tine, adică cam care ar fi rolul tău în respectiva ofertă și ce nu. Pentru că poți avea pierderi. Da? Mare grijă unde investiți bănuți. Așa, per general, 7 de cupe, aș spune că nu știu, să încercați să aveți așa mai... În general trebuie să încercați să aveți mai multă grijă de bănuți. Chiar dacă e posibil să treceți pentru o perioadă și cum bine am văzut,
la începutul lunii lui noiembrie să treceți printr-o perioadă așa mai austeră, să zic, dar nu e pe o perioadă lungă de timp, da? Nu este ceva care va dura. Să zici, domne, lipsa asta de bani va dura, pentru că, din câte am văzut, lucrurile se vor clarifica. Da? Cred că singura atenționare vine pe partea asta a investițiilor. Da? Mare grijă unde faceți investițiile. Pe partea dragostei avem un 3 de monede. Dragilor, începem mai întâi cu cei care sunteți. Stați așa. Unii sunteți foarte stresați și nu dormiți nopțile. Probabil din una din situațiile care le-am enumerat mai devreme. Bun, pe partea dragostei, pentru cei care sunteți într-o pereche deja, avem un 3 de monede, un 3 de monede care îmi vorbește de a fi apreciat. A fi apreciat de cel pe care l-ai lângă tine, de perechea ta. Aș putea spune că e posibil să fie cineva care să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, acest rege de bâte care cumva te ajută să faceți lucruri împreună. E o perioadă destul de stabilă, o perioadă destul de liniștită, iar cei care aveți așa, să zicem, ați traversat o perioadă un pic mai tensionată în relație, aș spune că trebuie să înțelegeți cumva că trebuie să luptați amândoi pentru ca relația să meargă înainte. Și avem un cavaler de spade care cumva vine printr-o gândire rațională, posibil din partea voastră, cu o reîmpăcare, o reconciliere pentru unii dintre voi care poate ați avut ceva probleme în relații. În general, partea asta a relațiilor nu este bine aspectată, cel puțin mie cărțile asta îmi comunică. Pentru cei care sunteți singurei, aș spune că e posibil să apară, să vă întâlniți, să găsiți pe cineva în viața voastră, ori când sunteți în căutarea unui job, printr-o anumită conjunctură, sau poate chiar la locul de muncă să apară cineva nou. Cum de asemenea să fie cineva, nu știu, care să observați voi așa, care are și un vin în coadă, dar în același timp parcă se îngrijește așa, își arată interesul de a vă proteja, de a vă duce grija. Da? Iar lucrul ăsta cu cavalerul de spade, aș zice că va trebui să treci la acțiune, da? Adică iubirea cumva vine către tine, dar tu trebuie să ieși un pic și în întâmpinare și să faci ceva cu privire la acest lucru. Bun, haideți să mergem la numerele angelice pentru voi, dragilor, în această lună noiembrie. Care sunt numerele angelice pentru dragii mei din Gemeni în perioada lunii noiembrie? Și avem numărul 77. Haideți să vedem. 6, imediat. 77, ori data de 7 noiembrie sau de 14 noiembrie, data de 6 noiembrie sau data de 1 noiembrie sau 10 noiembrie. Și aș mai spune chiar și 20 noiembrie. Date importante, posibil pentru voi, dragilor, sau aceste mesaje cumva să aibă legătură cu cei care poate sunteți născuți într-o zi de 6, într-o zi de 7, într-o zi de 14, într-o zi de 10 sau într-o zi de 20, indiferent de lună. Se pare că este timpul să lași în urmă vechile obiceiuri sau frici, după cum bine vedem aici, și să mergi în direcția potrivită, în direcția în care tu îți dorești să-ți îndeplinești anumite scopuri importante pentru tine. Cele mai mari dorințe și cele mai arsătoare dorințe și ambiții pe care tu
le ai, se pare că luna lui noiembrie, mai ales în data de 7 sau în data de 14, e un moment foarte bun în care tu trebuie să fii isteață și foarte, foarte curajos. Data de 6 sau pentru persoanele născute într-o zi de 6 se pare că devii foarte, cum să spun eu, foarte protector. Poate chiar veți dori să ajutați pe cineva. Este posibil să dați dovadă și de autosacrificiu, în așa fel încât doriți din tot sufletul să vă autosacrificați într-o anumită situație pentru a proteja pe cei dragi vouă. Cum de asemenea avem și răbdare. Menține gândurile pozitive, fii răbdător, răbdătoare, pentru că cumva totul va funcționa pentru bine, pentru bunăstarea ta. Da? Așa că ai încredere în îngeri, ai încredere în univers, pentru că ei cumva lucrează în spatele scenei pentru a te ajuta. Și am văzut foarte bine din aceste cărți pe care le-am scos pentru fiecare săptămână în parte, da? În care practic chiar dacă ai ceva mici probleme, cumva ele se rezolvă. Deci cumva cineva acolo sus vă iubește. Bun, haideți să vedem inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa de-a lungul lunii lui noiembrie. Dați așa că mi se tot lipesc. Sunt cărți noi și avem litera S, litera K de la kilogram, litera L, litera J. Dragilor noștri, dacă zodiile de foc vă spun ceva. Berbec, leu, săgetător. Ia să vedem. Încă o dată se repetă litera J, litera P, litera O și litera V. Da, sigur, persoane ori din zodii de apă, rac, pești, scorpion, zodii de foc, berbec, leu, săgetător, și apare și posibilitatea zodiilor de pământ, taur, fecioară sau capricorn. Bun, haideți să mai scoatem un ultim mesaj de la grădina secretă. Ce sfat sau mesaj are să vă transmită, dragilor, din Gemeni? Și avem chiar 3. Asumă-ți un risc și zboară-l. Da, cumva posibil să fie vorba despre un nou început, ceva nou pe care tu vrei să-l faci și unde asumarea unui risc este cumva obligatorie. Dar, da, și aici avem începuturi. Deci, clar, un început nou în care va trebui să-ți asumi acel risc și să, efectiv, să spui, dom'le, vreau să încerc, decât să-mi pară rău că nu am încercat deloc. Mai bine să-mi pară rău, dom'le, am încercat, am văzut, n-am mers, asta este, dar măcar am încercat. Și avem începuturi, nu fi temător să începi de jos, să ai începuturi mici. Nu știu de ce asta îmi vorbește foarte mult, nu știu, mă duce cu gândul la cei care poate vreți să vă deschideți poate ceva sau chiar și într-o relație. Da? O relație la început, nu? Vine cu pași mărunți, așa. Și aici avem un al treilea mesaj care ne vorbește despre creștere și care îmi comunică faptul că toate florile trebuie să crească din propriul praf al drumului, din propriul pământ, da? Din întuneric, practic. Este o metaforă foarte frumoasă pe care o are și acest canal cu floarea de lotus, da? Floarea de lotus crește în mâlul lacurilor, unde este întuneric și unde, practic, nici nu ți-ai imagina că acolo se poate dezvolta ceva, dar ea crește și în momentul în care iese la suprafață ne încântă, practic, cu frumusețea ei, această floare de lotus care
are și o conotație foarte spirituală. Cam așa trebuie să faceți și voi. Fiecare floare trebuie să muncească, să iasă din noroiul ăla, din întunecimea aia a pământului, dar în momentul în care înflorește, deja cumva lucrurile au meritat, tot efortul ăsta a meritat. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați, lăsați, dacă v-a plăcut, lăsați un comentariu, dați un like, distribuiți sau abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum. Eu vă aștept cu mare drag și dorindu-vă un noiembrie cât mai liniștit, cât mai plin de vești bune și de multă energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!